Astăzi vom vorbi despre o mașină superbă și care a avut o deosebită expunere la vremea sa. Așadar, azi ne vom încânta privirea cu Volvo P1800, mașina celebră a anilor 60, mașina de care se folosea Simon Templar, alias The Saint, alias vedeta Roger Moore. Cei de vârsta mea sigur își amintesc acest serial legendar și aventurile personajului The Saint. Așadar, un personaj așa de important nu putea să dețină o mașină oarecare. Și astfel, acesta a ales un Volvo P1800, o mașină de sport. Asta pentru că avea nevoie de o mașină rapidă. Dar nu era doar rapidă, ci avea și o linie de design deosebită și potrivită pentru un film cu urmăriri și întâmplări misterioase. Chiar și acum, după atâția ani, mașina intrigă prin aspectul ei ieșit din comun, cu capota prelungă și linii rotunjite. Este atrăgătoare, interesantă și are o ținută zveltă, agresivă și elegantă. Puține mașini pot să atragă priviri admirative cum o face Volvo P1800. Privită din față, nu pare diferită prea mult de alte mașini ale epocii. Totuși, grila radiatorului și semnalizatoarele de mari dimensiuni îi oferă o imagine un pic altfel. La acest lucru contribuie și capota, care are o lungime considerabilă. Central, zona habitatului este partea care atrage privirea. Felul cum sunt desenate suprafețele vitrate este unul pur și simplu superb. În zona ușii, elementele cromate continuă cumva cu clanțele de la uși, iar alături de modelajul acestora creează o imagine fascinantă. La fel de atrăgătoare este mașina și la spate, unde cele două aripioare cromate și blocurile de lumini îți atrag cu insistență privirea. Mașina este opera suedezului Pelle Pettersson, un desenator de iahturi din acea perioadă și care a lucrat alături de Pietro Frua, un stilist italian ce era angajat la faimosul studio Ghia. Mașina a fost în producție între 1961 și 1973 și a fost asamblată în Suedia, dar și în Marea Britanie și chiar în Chile. Fiind un cupe, a fost construită după moda acelor timpuri, cu motorul montat în față și tracțiunea o asigura puntea din spate. Văzând acea capotă lungă, ai fi crezut că ai de desubt un 6 în linie, dar adevărul era altul. Aici era ascuns un simplu 4 în linie de tipul OHV, montat longitudinal, având, așa cum ne și așteptăm, 1778 de centimetri cubi. Denumit simplu B18 după faptul că utiliza benzină și avea 1,8 litri, acesta genera numai puțin de 100 de cai putere, o valoare impresionantă pentru acei ani. Pentru a reuși aceste performanțe, mașina avea două carburatoare SU și nu unul singur cum se obișnuiau la majoritatea mașinilor din acea vreme. Un alt element important al acestui motor era și raportul de compresie, care era ceva mai ridicat, ajungând la 10,5 pe 1, iar acest lucru ajuta de asemenea la obținerea unor performanțe superioare. Transmisia era manuală cu 4 rapoarte de viteză, iar funcție de tipul de cutie, cu sau fără overdrive, putea obține 177 sau chiar 193 de km pe oră. Această valoare o făcea o mașină deosebit de rapidă pentru acele vremuri. Deși dădea impresia că ar fi un automobil mare, Volvo P1800 avea o lungime de doar 4,4 metri, iar pentru a obține performanțele de care am vorbit, beneficia și de o greutate onorantă de mică, având 1175 de kg. Dar P1800 a fost doar începutul. A urmat S-ul, care avea 115 cai putere, sau chiar mai mult, 118 cai putere, dar folosind un motor cu o cilindrie ceva mai ridicată. Dar suedezii nu s-au oprit aici și în 1970 au adus în producție E-ul, cu un motor de 2 litri cu injecție de benzină produsă de Bosch și care genera numai puțin de 130 de cai putere. Astfel, mașina reușea demaraje de 9,5 secunde, pur și simplu impresionante. De asemenea, E-ul venea și cu o îmbunătățire pe partea de frânare, având discuri la toate roțile. Așadar, pentru acei ani vorbim de o mașină cu performanțe cu adevărat deosebite. Fiind atât de apreciat, în 1972 au mai lansat o versiune, ES-ul. Acesta avea o caroserie un pic diferită. Practic au desenat un shooting brake, adică un fel de break și sport deopotrivă.
Observând aceste realizări suedeze, trebuie să recunoaștem că Volvo a fost și rămâne un important constructor în industria de automobile, iar cuvântul spus de aceștia are o mare importanță pe piața automobilului. De altfel, sunt lideri în ceea ce privește siguranța și, de ce nu, chiar și luxul.